așa. Duceți-vă mama în spate, că nu mai vă văd. Așa. Mai în spate, mă. Hai. Profesoara, hai. Filmează-vă, mama. Profesoara, hai. Așa. Hai după doamna profesoară. Hai, Bobo, și tu. Ține mâna dreaptă și sus, așa. Așa. Hai. Se uite așa. Ții mâna asta și dai cu asta. Hai. Invers. Hai, Ștefi, că mamaia, uite, întinde piciorul dreptul strâmb. Păi pe mamaia de ce nu doare? Uite. Deci pe Bobo, ia uite mamaia, mai are niță ridică sus, ia uite ce sus ridică. Da, mea. Hai, mă. Cum? Și eu pot, uite. Eu pot. Nu așa, Ștefi. Ridică ca mamaia în sus. Uite așa. Nu. Nu mă culcă acum pe jos. Altceva. Genoflexiune sau ce? Nu vă face tot. Aia în jos, hai cu mâna în jos. Adică așa? Aia, nu aia așa. Cum faci tu, hai. Așa, uite ca mamaia, hai. Auzi. 10 bucăți. Hai, Ștefi. Uite așa. Hai, Bobo. Hai, Andra. Ca mamaia, hai. De așa, uite. Hai. Dar picioarele drepte, nu le îndoi. Drepte. Haide, fă mai. Nici nu mai mă Haide, tu la școală ce faci? Păi au făcut ei așa ceva. Faceți voi la școală? Da. Așa ceva eu fac la școală. Faceți voi, dar ei noștri nu știu. Drept, așa și așa. Uite, Uite așa. 2, Ia uite mamaia. Uite așa. 3, 3. 4. Eu fac și acasă. Eu nu știu că mama aia. Acum nu, dar iarna așa asta, că stau degeaba. Nu știu, mama aia la ce a lucrat Federații Tinere, că face foarte bine. Păi mamaia a făcut gimnastică. Da, ca la gimnastică, e așa. Ia uite. Aici, mușchi. Asta e ușoară. Să vezi în pat ce ridică piciorul sus. Ia uite. Hai că ați făcut gimnastica, deci îmi place că faceți voi să slăbesc eu. Hai Bobo, hai și tu. Hai Bogdan. Hai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Așa, cum faci tu? Hai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ia numără, Bobo, ia. 1, 2. Hai zi, 1, 2, 3. Zi motorul. Hai, 1, 2, 3, 4. Hai zi. Așa? Da. Dar ține picioarele drept. Nu? Genunchii nu-i îndoie. Cine vede acum că am luat razna. Hai Bobo, hai și tu. Drept picioarele. Hai Bobo. Asta Și uite, el face cumpăna, uite, știi. Bobo. ce face? Face cumpăna, Bobo. Ia să vezi, mama, e cumpăna. Hai că pe asta n-ai mai făcut-o. Hai, fă Ștefi, tu știi? Hai, Ștefi, fă cumpăna. Știi ce e cumpăna? Nu știu. Uite așa. Asta am făcut așa în școală. Și sfoară. Fă mă cumpăna, că așa se face la școală. Noi făceam la școală cumpăna. Au. Mai sunt Ia mama, mai fă o dată. Ia uite la mama, ia uite. Ia uite. Mai are echilibru. Nu mi-am așezat bine. Haide. Gata. Nu pot de papel cum face așa. Aoleu. Ca mulți tironi. Cum? Așa, așa. Așa? Stai, băi, Iată să nu cazi pe Bogdan. dă-mă tragi. Lasă-mă. Cădeți amândoi. Să faci și flutări. Mai pui flotări pe mama aia. Faci așa. Cum să nu fac? Da, genunchii, dacă nu mă... Genunchii mă... Te dor picioarele. Aici. Nu, mai că sare rotula, aia mai trebuie. Ia. Să-ți fac rotula înapoi? Față ca știi? Gata, mă, las-o, lăsați-o că-i să fac rotulii. Mă duci teară lui Petre acum. Eu ce pozită e macerica. La mine aici, astea sare.
Aici. Gata, bravo copii. Ștefi, n-ai făcut nimic. Păi vezi? Bobo. Eu, uite, nu mi-am dat cu seama. 1, Făceam 2, gimnastică 3, de 4. când eu ce suflă. De când am venit, slăbeai. 1, 2, 3, 4. Am terminat reclamă. Ce se uită? Pa! Ia.